Bun, deci salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. După cum știți, am început o serie nouă de Minecraft. Bun. Nu uitați să apăsați butonașul de like. Și hai să începem, să ne facem aici casa. Că data trecută ne-am făcut casa, mai țineți minte, n-am reușit să o termin. Ok. Ceva lopată n-au contează, că facem și cu mâna, ok, hop, hop. Dacă nu avem lemne, putem să facem. Ok, bun. Hai că cred că ne ajunge sau nu știu sigur. Nu știu sigur dacă ne ajunge, dar vedem. Ok, bun. Stai să închid muzica de la Minecraft. Crezi că se aude? Bun, nu am închis-o. Hai să spargem o aici. Nu ne ajunge lemnul, trebuie să mai luăm. Ok. Hai că ceva cu să mai luăm. Ok, uite ceva copac, bun, îl iau. Sper la fel și pe asta, bun. Hai să facem lemn. Bă, eu cred că ne ajungem. Ok. Bun. Patul îl punem aici. Bun. Crafting-ul, uite aici vi-l pun, bun. Și hai să vedem, hop. Trebuie un furnace. Bun, furnace-ul punem așa aici. Niște chesturi mi-ar trebui, gen. Hop. Bun, hai să vedem ce mai trebuie, gen. O usă, aoleu. Nu mai trebuie lemn. Hai că luăm. Luăm foarte mult cât putem noi. Că azi trebuie să facem casa, trebuie să o terminăm, boys. Ok, doi copaci, hai că cred că îmi ajung, gen. Nu știu, sigur. Aoleu. Încă mâncare crudă, că acolo nu stau eu și... Ok, niște uși. Mi-ar trebui de... Nu facem comentarii, nu. Că caut uși aici. Da. Cred că uitați-mi de ce se face uși. Sticlă. Bun. Îmi trebuie sticlă, îmi trebuie. Bun, sticlă. Bun. Nu știu ce să punem noi pe foc. Hai că punem lemn, ce să mai luăm. Ok, bun. Hai să mai luăm niște lemn.
Nu trebuie lemn. Hop, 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 hop. Ok, bun, am luat destul. Nu, hai să mai luăm, boys. Mai luăm, că sigur trebuie. Ok, bun. Ok. Un stick acolo, bun. Nu, s-a făcut sticla, bun. Hop, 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 hop. Bun. Hai că văd că se face sticla. Uite ce ador. Bun. Doamne, îmi dai voie să sparg aici. Ok. Bun, am spart. Hop, hop. Hop, hop. Hai că casa cred că o să arate bine, cum zic eu. Bă, arată decent, dar... Na, egal. Ok. Și o să facem sticla pe casă. De asta să așteptăm aici până când se face. Ok. Sunt. Am terminat, acum hai să luăm toată sticla, bun. Să ne facem așa. De asta vreau să ne facem gen. Hop, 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 hop. Multe din astea îmi trebuie. Bun. Nu, vine noapte. Ne culcăm. Bun, hai să începem cu casa. Mamă, stai puțin că cade, e greu, știu. E cam greuță să faci casa. Ei, dacă vine pe geamul, nu e nimic că facem așa, gen. Ok, bun, bun. Ok, așa, bun, e bun. Ok, trebuie și partea asta și până urcăm sus pe ca să mai facem. Bun.
Hop. Ok. Bă, știi ce zic eu? Că aici ar trebui să fac cu blocuri. Sau ia stai. Nu cred că neapărat trebuie cu blocuri. Putem să punem și gen așa, să ajungem cu alta. Hai că arată perfect, gen. Hop, hop, hop. Bun, ok. Mă zic că arată decent. Să-mi spuneți părerea voastră în comentarii. Ba da, cred și eu că arată puțin decent. Să-mi spuneți părerea voastră în comentarii. Dacă vă place. Bun. Cred că ar trebui să ne facem o fermă, gen. Stai, vedem cât iron ne trebuie ca să facem găleată, gen. Dar nu știu de cât iron avea nevoie, gen. De 3, mamă, de 3. Și atunci. Uite, aici va fi ferma de sugarcane. Ca altceva nu avem unde să punem, așa că punem așa aici. Hop, hop. Poate o să mai extindem ferma asta într-un live sau ceva, nu știu. Și aici la fel. Hop, hop. Ok, nu vrem să ne pe aici cu sugar cane. Hop, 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 hop. Mamă, nu mai am. Las că o să crească el. O să crească, lăsăm aici. Bun. Hai să plantăm și noi un copac aici. Plantăm și noi un copacel mic aici. Bun. Stai să văd de câte minute filmez. Ok, cred că ajunge cu episodul de azi. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe dacă vă plăcut și noi ne auzim data viitoare. Pa!